Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Bilal Scan a aprins din nou conversația media cu o declarație care nu a lăsat pe nimeni indiferent. De data aceasta, jurnalistul l-a vizat direct pe Serkici Cherol, managerul lui Halil Ibrahim, acuzându-l că nu a fost la înălțimea sarcinii. Cuvintele sale ferme și directe au fost discutate pe toate colțurile rețelelor de socializare. Potrivit acestuia, recenta criză în care a fost implicat actorul ar fi putut fi gestionată mult mai profesional. Ceea ce părea o critică singulară s-a transformat într-o furtună mediatică. Rolul unui manager în lumea artistică este întotdeauna înconjurat de așteptări și responsabilități. Bilal Scan a subliniat tocmai asta, că un actor atât de iubit precum Halil Ibrahim nu poate fi expus unor situații de incertitudine. Pentru jurnalist, lipsa strategiei și a controlului comunicării au fost greșeli cheie. Mulți au interpretat declarațiile sale nu doar ca un avertisment, ci și ca un îndemn la reflecție în anturajul actorului. Subiectul a devenit rapid unul dintre cele mai discutate ale zilei. Cuvintele lui Scan au generat reacții mixte în rândul adepților lui Halil Ibrahim. Unii l-au apărat pe manager, afirmând că a făcut tot posibilul într-un context dificil. Alții, însă, au fost de acord cu jurnalistul și au subliniat că gestionarea a fost stângace. Opiniile contrastante au alimentat și mai mult controversa. În câteva ore, mii de mesaje circulau pe platformele digitale. Figura lui Serkici Cherol a fost expusă controlului public. Faptul că Bilal Scan a folosit cuvântul eșec a fost cel care a avut cel mai mare impact. Această expresie dură, inexplicabilă, a fost reluată de zeci de instituții media digitale. Unele titluri au prezentat-o chiar ca un citat direct pe prima pagină. Este neobișnuit ca un reprezentant, care, în general, rămâne în plan secund, să primească atâta atenție. Dar, în acest caz, critica a transformat managementul lui Eser într-un subiect de interes general. În spatele tuturor acestor lucruri, marea întrebare era cum va reacționa Halil Ibrahim. Actorul, până acum, rămăsese complet tăcut. Mulți au speculat că acesta își evalua cu atenție următorul pas. Își va susține public reprezentantul sau va încerca să se distanțeze? Această întrebare a plutit în aer și a ținut presa într-o stare de anticipare. Tăcerea actorului, paradoxal, nu a făcut decât să alimenteze și mai mult dezbaterea. Unii experți în comunicare au afirmat că principala problemă nu era criza în sine, ci modul în care a fost gestionată. Potrivit lor, a existat o lipsă de previziune, rapiditate și un mesaj clar. Acest lucru, coroborat cu presiunea presei, a multiplicat sentimentul de lipsă de control. Bilal Scan a verbalizat doar ceea ce mulți observatori comentaseră deja în privat. Cuvintele sale, însă, l-au adus în prim planul unei dezbateri explozive. Tensiunea a ajuns și la alți reprezentanți ai industriei, care s-au simțit afectați indirect. Au existat și cei care au profitat de ocazie pentru a sublinia dificultatea acestei meserii, unde orice greșeală este amplificată. Alții, însă, au împărtășit ideea că rolul unui manager trebuie să fie ferm și strategic. Comparațiile cu alți actori și echipele lor au devenit inevitabile. Halil Ibrahim, la rândul său, a rămas în centrul furtunii. Relația dintre un actor și managerul său este una dintre cele mai delicate legături din lumea divertismentului. Încrederea, loialitatea și viziunea pe termen lung sunt pilonii fundamentali. De aceea, acuzația de eșec a rezonat atât de puternic. Dacă această încredere este ruptă, întregul viitor artistic al unei vedete ar putea fi pus în pericol. Fanii au început să se întrebe dacă această controversă va marca un punct de cotitură în cariera actorului.
cei mai înfocați adepți ai lui Halil Ibrahim i-au ieșit în apărarea sa, clarificând că talentul și carisma sa erau de neatins. Pentru ei, adevărata problemă nu consta în actor, ci în lipsa de pregătire a celor din jurul său. Aceste mesaje de susținere au demonstrat că, în ciuda haosului, afecțiunea pentru el a rămas intactă. Halil Ibrahim a devenit o victimă indirectă a dezbaterii. Imaginea sa publică, însă, a ieșit consolidată. Ceea ce puțin se așteptau era ca criticile lui Bilal Azcan să aibă un efect de domino. Alți jurnaliști s-au alăturat dezbaterii, fiecare oferind perspectiva sa asupra rolului unui agent. Acest lucru a stârnit o discuție mai amplă despre profesionalismul în managementul artistic din Turcia. Controversa a depășit numele lui Halil Ibrahim și a devenit o problemă structurală. Era clar că comentariul a atins o coardă sensibilă în industrie. În același timp, au început zvonuri despre posibile schimbări în echipa actorului. Unii au spus că Halil Ibrahim lua în considerare alternative. Alții au susținut că totul era speculație și că relația sa cu agentul său a rămas puternică. Această ambiguitate nu a făcut decât să sporească tensiunea. Nimeni nu a putut confirma nimic, dar toată lumea vorbea despre asta. Programele de televiziune specializate s-au grăbit să dedice segmente lungi analizei controversei. Participanții la dezbateri au discutat despre potrivirea lui Eser în timp ce prezentau imagini cu Halil Ibrahim la evenimentele sale recente. Contrastul dintre succesul personal al actorului și criticile la adresa managerului său a devenit un punct central. Narrativa unei stele strălucitoare cu o echipă slabă a început să se repete. Această narațiune a atras publicul, care a urmărit fiecare detaliu cu fascinație. Bilal Azcan însuși, departe de a-și îndulci declarațiile, le-a reafirmat în intervențiile ulterioare. El a afirmat că criticile sale nu erau de natură personală, ci profesională. Intenția sa, potrivit lui, era să aducă pe masă o problemă care trebuia discutată. Cu toate acestea, cuvintele sale lăsaseră deja o amprentă greu de șters. Bulgărele de zăpadă a continuat să crească. Printre fanii lui Halil Ibrahim, unii au început să organizeze campanii digitale în apărarea actorului. Hashtagurile cu numele său au devenit populare pe rețelele de socializare. Scopul era clar: să-i separe imaginea de scandal și să-i amintească talentul. Aceste gesturi au demonstrat loialitatea necondiționată a fanilor săi. Pentru ei, nici o controversă nu putea umbri strălucirea actorului. Controversa a avut un impact și asupra contractelor și proiectelor viitoare ale lui Halil Ibrahim. Producătorii și brandurile au început să monitorizeze îndeaproape modul în care situația va fi rezolvată. Un rezultat negativ ar putea afecta colaborările în curs. Dar dacă ar ieși mai puternic, i-ar putea deschide noi oportunități. Rezultatul acestei povești încă nu fusese scris. Între timp, Eser a rămas tăcut, fără a oferi explicații publice. Această tăcere a fost interpretată în moduri diferite. Pentru mine, a fost un gest de prudență. Pentru alții, a fost o confirmare a lipsei de strategie pe care Bilal Azcan o subliniase. Fiecare minut fără răspuns părea să conteze împotriva lui. Presiunea media a crescut zi de zi. Cazul a devenit un exemplu perfect al modului în care o singură declarație poate declanșa o furtună. Bilal Azcan, cu doar câteva propoziții, a reușit să pună în dezbatere întreaga industrie. Puterea cuvintelor sale a demonstrat că, în lumea media, percepția este la fel de importantă ca realitatea. Halil Ibrahim, fără să vrea, a fost prins în această dinamică. Atenția, însă, nu l-a părăsit niciodată. În cele din urmă, singurul lucru clar este că această controversă a marcat un punct de cotitură. Halil Ibrahim rămâne unul dintre cei mai iubiți actori ai generației sale, dar anturajul său a fost luat în considerare.
Cuvintele lui Bilal Escan au deschis răni și au ridicat semne de întrebare. Publicul, cu nerăbdare, așteaptă următoarea mișcare a actorului și a managerului său. Povestea va continua, fără îndoială, să se desfășoare în lunile următoare. Pascali